Ne întoarcem pe scara istoriei cu 2050 de ani în urmă, pe vremea când un bărbat puternic și înțelept, Burebista, devenea cel dintâi și cel mai mare dintre regii din Tracia, cum îi spunea geograful antichității Strabon. Povestirea noastră e doar un crâmpei din timpul zămislirii statului centralizat al dacogeților. Incinta sacră de la Sarmizegetusa. Bun venit în sanctuar, nobilă fiica lui Burebista. Iertare, mare preot Deceneu. Trebuie să-ți glăsuiesc. Sub pământ e întuneric, să aprindem opaițe mai multe. Când mă vei sfătui, se va face lumină în cugetul meu. Spune, Zemora. Am 18 primăveri și parcă aș avea 18 toamne. Sunt o copilă, însă pricep totul. Învățăturile tale mi-au ascuțit înțelegerea. Filozofia elină, morala, apoi astronomia. Știu semnele zodiacului, cum crește și scade orbita lumii, rotirea cerului, taina calendarului dacic. Un singur lucru nu m-ai învățat tu, Deceneu, care le știi pe toate. Ce să fac oare cu ființa mea firavă când arde ca para? Aruncă între răcoare pârâului Sarceția, ce trece prin cetate. M-am aruncat și mai tare m-am încins, precum cuptoarele faurului. Fierbințeala sufletului cu nimic nu se stinge. Omul trebuie să-și supună ispitele prin cumpătare și legi. Îmi trăiesc tinerețea în cucernicie. Puteam să dau frâu liber poftelor de viață, dar când l-am pierdut pe Ziper, am făgăduit în sanctuar să devin preoteasă, să duc o viață curată. Pe Ziper nu l-ai pierdut, Zemora. El e nemuritor. Asta trebuie să te mângâie, să-ți dea putere. M-ai învățat în alte Deceneu să am putere. Puterea mă face să nu-l uit pe Ziper. Eram hărăzită lui, îl iubeam, însă a venit acea zi aspră. Se adunaseră 5 ani. 5 ani de când nu fusese trimis niciun sol lui Zamolxe. Războiul cu celții mergea a nevoie. Trebuia o jertfă. După cum știi, s-a tras la sorți. Așa a fost, Zemora, să cadă sorții pe Ziper. Tocmai pe el. Urma să facem nuntă în cetate. Un neasemuit ospăț. Dar Ziper, cel mai bun, cel mai curat, a fost ursit jertfei. O neasemuită cinste pentru un viteaz ca el. Zeul s-a îmbunat. Îndată după aceea, regele Burebista i-a biruit pe celții de la Apus. Vechiul hotar al dacilor a fost refăcut până dincolo de Patisus. De la Morus până Hăt, în pădurea hercinică, înspre miază noapte. Jertfa lui Ziper e lăudată de întregul neam. 2 ani l-am preamărit. Viață cumpătată am dus, da. Dar ce, Zemora? Ți-am spus, mărite Deceneu, ființa mea arde iarăși ca para. Suntem în sanctuar. Poți să-ți deschizi sufletul. De asta am venit, să glăsuiesc fără opreliște. Ascult. Abia m-am întors din cetatea Apulum. Am înspumat 5 rânduri de cai. Ca șoimul am zburat din câmpie înspre munți. Ți s-a întâmplat ceva la Apulum? Un fapt ce mi-a aprins din nou ființa. Știi că acolo se pregătește întâlnirea între regii Burebista și Andreas. Cum să nu știu? Părintele tău Burebista a unit Apusul, iar geții de la miază zi i s-au supus pe rând, dincoace și dincolo de Istru. Sub sceptrul său trebuie să se adune toate semințiile geților până la pont. În primul rând, Andreas cu geții de sub porunca lui. Regele Andreas a și sosit la Apulum, înainte de ziua hotărâtă prin soli. În jurul cetății s-au întins 2 tabere de călăreți. De o parte a râului Mari se așteaptă geții lui Andreas, dincoace ai lui Burebista. Și? Eram în cetate, cu treburi la aurari, când mi-a fost dat să mă întâlnesc cu Andreas. L-ai văzut? Ați vorbit? Da. S-a apropiat vigelios de mine. Luptătorii lui, ca niște uriași, au făcut roată. M-am speriat puțin, dar l-am privit adânc în ochi. Niște ochi albaștri, blond, cu plete mândre, trup de viteaz. Tânăr? Tânăr și frumos, însă nestăpânit, ca o sălbăticiune ce nu primește frâul. Trufaș peste măsură, mi-a strigat Andreas. Ești fiica lui Burebista? Sunt. Frumoasă-i fiica regelui. S-o cer de soață. O să fii soața lui Andreas, frumoasă.
Așa mi-a zis, ca o poruncă, și m-a ciupit de obraz. Am vrut să-l pălmuiesc, însă mi-am oprit prin cumpătare mânia. Aș fi stricat deodată rosturile înalte ale întâlnirii regilor și ca să-l umilesc, i-am spus: nu cred că poți fi tu, Andreas. Arăți ca un cioban sărac. Un rege poartă straie scumpe. Intră colea la negustorii noștri. Urșii din jur râdeau ca nebunii. Andreas a rămas fulgerat. Apoi am plecat. Și această întâlnire te face să arzi ca para? Da, mărite preot. Chipul lui mi s-a cuibărit în inimă, nu pot dormi. Nu știu ce să fac. Aștept un sfat înțelept. Ce să fac oare? Dacă mă gândesc la Andreas, nu se supără umbra lui Ziper? Se supără, Zemora, se supără. Umbra nemuritorului Ziper e mereu lângă tine. Nu trebuie să-l uiți. Alungă-l din gând pe Andreas. Îți mulțumesc pentru sfat. Puteam să greșesc. Acum să mergem la rege. Se adună în altul sfat. Părintele tău să nu afle de îndrăzneala lui Andreas. S-ar supăra. Sala tronului din Sarmizegetusa. Înaltul sfat al Daciei libere s-a adunat în cetate. Sunt aici căpetenile de provincii, mari dregători Tarabostes, dar și cei din talpa țării Comate. Sunt preoții, meșterii fauri, ziditorii noilor cetăți. Cu toții ne-am rânduit în jurul neînvinsului rege Burebista, al luminatului Deceneu, pontifex și ajutor de rege. Avem a ne sfătui asupra celor ce au fost, asupra celor ce vin cu grăbire. Să nu uităm, peste 3 zile regii daci se întâlnesc la Apulum. Iscusitul Lavor Boribasios a glăsuit bine. Întâi voim a zice despre izbânzile trecute. Grăiește, războinice Agrostis. Triburile noastre erau până nu de mult răzlețite. Căpetenile înfumurate se ciondăneau, învrăjbindu-i pe daci. Sângele a curs puhoi, de s-au înroșit apele limpezi. Văzându-le cum ne mâncăm între noi, celții ne-au împresurat la apus, scordiscii la mieză zi, bastarnii la răsărit. Să nu mai vorbim că romanii cei puternici își ascut lăncile cu gândul la noi. A fost nevoie de un cheag, da, un cheag, care să strângă la un loc semințiile de daci și degeți. Atunci s-a evit viteazul, înțeleptul Burebista. El a pornit să ne unească. Laudă ție, mărite rege! Eram înrăiți, ticăloșiți de războaie. Înăuntrul țării ne-ai dat porunci de liniștire, ne-ai învățat să fim cumpătați, ne-ai îndemnat la munca cea aducătoare de bogății. Și Dacia a înflorit odată. Facem suliți, dar și brăzdare. Câmpiile pustii s-au prefăcut în grădini roditoare. În munți am zidit cetăți trainice, temple. N-a fost ușor și nici nu o să ne fie prea ușor. La îndemnul de unire și putere, unii s-au supus de bunăvoie, alții, nătânci și înfumurați, și-au scos paloșele. Și iarăși sângele a curs. A curs, Agrostis, a curs. Fiind căpetene de oști, ai văzut cu ochii tăi. Sângele a fost o jertfă cerută de Zalmolxei, unde a curs sânge de dac, câmpia s-a făcut mănoasă, muntele a lăcrimat. Nu numai sânge de dac a curs, ci și celtic. Voi, luptători, ați fost chemați la soarea pune de daci aflați sub asuprirea celților venetici. Aceștia și-au părăsit țara de bașteră și-au hălăduit la Istrul de Mijloc. Ba și mai încoace, în Valea Patisus, râul nostru din vechime. Celții au încălcat vatra dacică, au trecut așezările noastre prin sabie și foc. Însă nu le-a tihnit ticăloșia. Tauriscii și boii lui Critasiros au plătit pentru îndrăzneală. I-am bătut, i-am alungat spre pământurile lor de obârșie. Zimbrii păliți între coarne au fugit spre sălașuri. Să știe că aici pământul are stăpân. Dacia cea liberă se adună sub un standard pe locul vetrei străbune. S-a rotunjit spre miază noapte, apus miază zi. E vremea să se întrăgească și la soare răsat. Ce avem a face, mărite rege Burebista? Orebasios și Agrostis au glăsuit cu înțelepciune despre cele ce au fost. Un rege însă trebuie să gândească la zilele ce se așterg în față. Nu de ieri și de azi să vorbim, ci de mâine, cinstiți sfătuitori. De asta v-am chemat la Sarmizegetusa, nu pentru laude fără măsură,
Am chibzuit în adâncul peșterei sacre cu marele deceneu. Sfatul dorește să știe ce anume. Oracolul prevestește izbând spre soare răsare, însă lumina ce vine de acolo are lungi dâre de purpură. Asta înseamnă încă un război. Înseamnă vărsare de sânge. Jertfele nu vor fi fără rod. Zbaterea ne va duce împlinirea marelui vis de unire. Seminția dacică până la pontul stâng va ajunge sub sceptrul nostru. Dar până atunci mai avem de pătimit. Geții răsăriteni se vor supune de bunăvoie ori cu îndârjire. Vor fi încă războaie crunte și, tot oracolul zice, ne vor cădea în stăpânire cetățile grecești de la pontul Euxin. Înaripate visuri, în fiecare din noi răsare câte un copac. Dar mai degrabă, înțelepte rege, ne-ai arătat ce avem a face la sărbări de la Apulum, când te întâlnești cu Andreas. Aud că oaspetele se plimbă țanțoși prin cetate și-a cumpărat straie scumpe, ci că și-a zvârlit cojoacele mițoase în Maris. În zadar râdeți. Andreas e puternic. Geții din câmpie îl ascultă. Numai cu bastarnii nu-i merge. Adevărat. Însă vulturul s-a cuibărit în munți, unde-i priește. Acum a venit la Apulum plin de îngânfare. Cum să ne purtăm cu dânsul? Ce avem a face? De asta v-am chemat. Să chibzuim cu toții. Tu ce zici, războinice Agrostis? Eu zic să cădem în zori asupra taberei lui, să-i luăm călăriții captivi până la unul. Apoi, purtând captivii cu noi, oastea noastră să treacă peste Carpates, la Petrodava. Să lovim ca fulgerul cuibul lor. Astfel ne vom uni cu geții răsăriteni, fără să crâcnească. Se cunoaște că a vorbit un războinic, primul dregător. Oribasios gândește altfel? Cu totul altfel. Nu prin arme îi îmblânzim pe geți, nu așa, ci prin răbdare, prin înțelepciune. Să-l primim cu toate onorurile, daruri bogate, curse de care, încăiereri în arenă, cântece de țiteră. Să-i arătăm limpede rostul unirii seminției dacice. Poate a venit cu gând de pace, de supunere. Agrostis vrea război, Oribasios pace. Ce zic plugarii mei comati? Dacă privim la pildele trecute, vedem că unirea s-a înfăptuit și cu Paloșul, dar și prin înțelegere. Să încercăm a-l supune de bunăvoie. De nu se putea astfel, prin forța noastră. Acum să glăsuiască marele preot. A lovi mișelește oaspetele când îți calcă pragul casei nu e demn de un neam care vrea să dăinuiască cinstit. Să-i primim pe geți cu pâine și cu sare. Doar sunt frați de-ai noștri, din marea spiță dacică. Sărbările să-i arate lui Andreas ce țară înfloritoare avem. Uneori cu pace se face mai mult decât cu război. Războinice Agrostis, văd că te-ai întunecat. Mai ai ceva de spus? Am. Andreas n-a venit cu gând de pace, ci de război. De unde știi tu asta? Iată de unde. Mi-am trimis o parte din oști la hotar ca să-i pândească. Răsăritenii au coborât prin trecătoarea muntelui cel mare unde roiesc vulturii. În loc să vină vreo 1000 de călăreți, cât se cuvin în garda unui pașnic rege, s-au scurs prin trecătoare 9000 de războinici, înarmați până în dinți. De la hotar până la Apulum, geții au 10 de tabere. Asta înseamnă pace? Noi grăim în sfat și ei se pregătesc de luptă. Poate ne pustiesc așezările. Nu vă speriați, este încă pace. Iscoadele mele stau de veche. Oștile sunt pregătite. Doar atât voiam să vă spun. Andreas e viclean, oricând ne poate lovi mișelește. Vestea lui Agrostis să ne scoată din amorțire. De îndată să-l întâmpinăm la Apulum cu neasemuite onoruri, însă întreaga oaste să fie gata a lovi la nevoie. Așa am hotărât. Înaltul sfat se sfârșește. În zori plecăm la Apulum. La Apulum. Andreas, ești mai tânăr decât mine, mult mai tânăr. Pentru tine soarele răsare, pentru mine apune. Sfatul meu se întemeiază mai mult pe înțelepciune decât pe arme. Și ce dacă-s tânăr, Burebista? Am învățat de la tatăl meu să mă fac ascultat încă din copilărie. Știu cum să mă fac temut, așa-mi cârmuiesc poporul, mă ascultă orbește. Știi cum i-am pedepsit pe geții mei când s-au lăsat bătuți de bastarni? N-am auzit. Mă miră că n-ai auzit. Întregul popor povestește. Veneticii bastarni mi-au fugărit oastea de pe câmpul de luptă. Alergau oamenii mei ca iepurii. Pentru lașitate i-am pedepsit. Nu,
Nu i-am decimat, cum fac romanii, nu. I-am umilit. Cum? Le-am poruncit noaptea, când se culcă, să-și pună capetele în locul picioarelor, ziua să spele, să fiarbă mâncare, să toarcă în locul femeilor. Rău i-am umilit. Până și-au spălat rușinea, până i-au înfrânt pe bastarni. Aud că și acum vă dau bastarni de furcă. Până și câmpia Poratei v-au luat-o. Satele voastre spustiite, prunci, femei, bătrâni au pierit. Nici noi nu ne-am lăsat mai prejos. Fără milă le-am schimgiuit captivii. Unul n-a scăpat viu. Pe regele lor chiar eu l-am sfredelit cu paloșul. Nu trebuia să-i ucideți. Asta i-a înverșunat pe bastarni. Mare vrajbă s-a strânit între voi. Ba, așa am gândit să-i pedepsesc și tot ce gândesc eu e bine. I-am prădat din nou, i-am hăituit fără milă. Biruința am sărbătorit-o cu vin negru și hălci de carne friptă la țăpușă. Strașnic ospăț. Ați petrecut degeaba. Bastarne vă stau în coastă ca un ghimpe. Singur nu-i puteți alunga din vatra dacică. De asta am venit la tine, Burebista. Să ne unim puterile, să-i punem cu grumazul în țărână. Dar cum, Andreas? Noi suntem vecini de același sânge, daci, însă în dușmănie veche. Îngăduiem să-ți dau o pildă vie. Dați drumul lupilor în țărc! Ce lichioane! Prinse cu lațul pentru arenă, două haite! Grozav se mai sfâșie. Mie-mi place să-i întâlnesc în pădure, să mă bat cu ei. Când am venit încoace, i-am poftit pe călăreți la vânătoare și vinele au căzut cu sutele. Râși, lupi, mai ales urși înalți cât zimbri. Eu singur am ucis 2 urși. Dăruiesc plănurile prea frumoasei tale fiice, Zemora. Acum privește Andreas! Da! Când lupii se sfâșie mai tare, da? Iată, se ridică poarta, sus, sus! Intră în arenă ursul! Ursul, ursoaica, pui! Va fi o luptă strașnică! Vezi, Andreas, la sosirea urșilor, primejdie mai mare. Lupii se opresc, da. Nu se mai sfâșie între dânsii. Da. Cu toții se aruncă spre noi vrăjmași. Îmi place! Acum se mănâncă lupii cu urșii! Dar vei fi oros, pui mor! Câtă cruzime, nu mai pot să văd, oprește! Opriți! Ridicați porțile! Împrăștiați vinele! Ajunge! De ce? De ce, Zemora? Acum era mai frumos. Cum se sfârtecau. Ai inima de piatră. Place să vezi sânge, moarte? Da, îmi place. Cred că învingea ursul cel mare. Așa e. Biruia cel mai puternic. De fapt, cred că ai priceput care-i pilda întâmplării, Andreas. Da, am înțeles, Burebista. Sunt dintr-un neam păduratec, însă isteți la minte. Anume ai dat drumul fiarelor să se încaiere. Tâlcul e limpede ca lumina cerului. Noi suntem lupii care ne mușcăm orbește. Când vine dușmanul, urșii, trebuie să uităm răfuiala și împreună să ne aruncăm spre vrăjmașul cel străin. Cine-i vrăjmașul? Bastarnii. Nu bastarni, Andreas. Pe bastarni spulberăm dintr-o suflare. Alții sunt vrăjmașii. E vorba de romani. Au un măreț imperiu, o armată de fier. Roma începe să cucerească Orientul. Rând pe rând, țărișoarele sunt înghițite de armatele romane. Macedonia, Iliria, Tracia, Pontul. Acum cohortele romane l-au învins pe Mitridates, regele Pontului. Vor urma cetățile grecești de la Pontul Euxin, apoi Dacia noastră. Numai prin unire, sub același sceptru, putem înfrunta legiunile romane care râvnesc la bogățiile de la Istru și Carpates. Și această unire, sub ce rege să se facă? Se înțelege? Eu sunt tânăr, viteaz, puternic. Mă bag și în gaură de șarpe. Pe când tu, Burebista, ești acum bătrân, fără tărie în vine. Dă-mi o desoață pe fiica ta, Zemora. Ne vom uni sub sceptrul meu. Iar tu vei fi fericit să-mi numeri izbânzile armate. Voi fi Andreas cel Mare, regele Daciei libere. Ești peste măsură de trufaș. N-ai fost în stare să-i învingi nici pe nevolni și bastarni. Cum ai putea să pui stavele romanilor? Spre zori, când e somnul mai dulce, Andreea și-a dovedit trufia. Călăreții lui s-au năpustit în tabăra dacă pentru a-l supune pe Burebista. Mult sânge a curs, precum prezisese oracolul. Lespezile fortului erau însângerate. Râul Maris s-a înroșit. Rege Burebista, n-ai vrut să-mi dai crezare. Vicleanul Andreas, primit cu atâtea onoruri, a lovit mișelește. Taberele ard, câmpia e plină de leșuri.
La înaltul sfat nu puteam hotărâ altfel. Am luat seama însă la sâmburile tău de temere. Însă tu te-ai dovedit vrednic și prevăzător, războinice Agrostis. Mi-am ascuns oastea în pădure, aproape, gata de luptă. Am sărit la primul semn. I-am pedepsit cum se cuvine. I-ai prins pe toți cei vii? Întocmai. Le-am luat armele, caii. Iată-i în fața cetății, legați în lanțuri. Andreas trăiește? Trăiește. L-am prins și pe dânsul. S-a bătut cu înverșunare, n-avea cum să scape. Șirul de tabere vrășmași era încercuit de oștile noastre. Geții sunt captivi, cu paloșele la picioare. Aduceți-l pe Andreas la judecată. Nici o judecată, mărite rege. Jertfele vorbesc singure. E vinovat. În groapă, fiare! Poporul vrea să-l piardă. Vai, Zamolxe, de ce mi-este dat să îndur atâtea? Ziper aruncat în sulița, Andreas gata să îndure mânia poporului. Cu ce ți-am greșit eu, zeule? Va fi judecat. Este de stirpe regească. Aduceți-l! Iată-l pe nemernic! Andreas, fapta ta crudă, vicleană, nu-i demnă de o căpetenie dacă. Au perit mulți luptători de nădejde. Ești un tânăr înfumurat, fără un grăunte de minte. Tu voiai să-i unești pe dași sub sceptrul tău? Andreas cel Mare, parcă așa spuneai. În adevăr, un trufaș fără pereche. Cum te-ai putea măsura tu cu romanii? M-aș măsura pe câmpul de luptă, dar n-am să-i mai văd pe romani. Să moară! Vezi, Burebista, și la voi captivii sunt uciși. Îți cer pentru mine o abatere de la legea învinșilor. Dă-mi un pumnal, să-mi curm singur zilele, să-ți arăt cum știe să moară un rege jet, ducându-se râzând la Zamolxe. Dă-mi un pumnal, să-ți dovedesc curajul. Nu! Să nu piară! Ce cu tine, Zemora? Tată și stăpânul meu, Andreas nu e pregătit să se ducă la Zamolxe. A dus o viață aspră ca toți geții săi. Aș zice să-i mai dăm o cale, lui și celorlalți captivi, să-i îmblânzim prin ascultare de porunci, prin viață cumpătată. Calul sălbatec nu se ucide, ci se leagă în frâu. Te rog în genunchi să nu-l omori. Rugămintea ta de iertare nu înțeleg, copila mea. Să-mi deslușească această pornire marele preot Deceneu. Ți-o-i desluși, o mărite rege, prin pildele trecutului dacic. De acolo să ne vină învățătura. Bătrânii spun că acum 2 veacuri înțeleptul nostru rege Dromihete l-a înfrânt pe Lisimah, mândrul rege al Macedoniei, care a trecut Istrul cu gând de pradă. Știi bine că atunci întreaga oaste macedoneană a fost prinsă de geții lui Dromihete. La Helis, în cetate, poporul get, îmbătat de biruință, striga să fie uciși ostaticii în cap cu Lisimah, năvălitorul. Dar înțeleptul Dromihete n-a îngăduit moartea captivilor. L-a ospătat regește pe Lisimah, i-a dat voie să plece în Macedonia și i-a luat fiica de nevastă. Pacea s-a încheiat între regi pentru totdeauna. Deceneu, cunoaștem întâmplarea și am priceput și tâlcul ei. Numai că Andreea s-a arătat viclean, a lovit mișelește. Trebuie pedepsit cu toată rugămintea Zemorei. E ușor să iei viața, măritul meu rege. Mai greu e să îndrepți după aceea greșeala făcută. În loc de unire s-ar stâni război pustiitor între semințiile dace. Din cauza lui s-au stins sute de suflete. Să plătească! Să moară! Să moară! Nu va muri. Eu, Burebista, hotărăsc asta. Nu va pieri, dar îl voi pedepsi cum se cuvine. Să afle acum tot poporul adunat la porțile cetății. Agrostis, împarte oastea înfrântă în 2. O jumătate în cap cu Andreas rămâne la noi, în captivitate. Vreme de un an încheiat. Vor fi deprinși, înainte de orice, să muncească. Unii la cuptoare, alții pe ogor. Cei mai mulți însă vor învăța să ridice trainice forturi. Pe un pisc de munte vor construi, sub strașnică supraveghere, cetatea Piatra Roșie. De această cetate răspunde chiar Andreas. Va învăța și el să-și facă peste Carpates întărituri pentru războaiele ce vin. Numai lui
pentru că e rege, i se va îngădui să plece la Sarmisegetusa, tot la 3 zile cu pază. Va deprinde de la preoți tainele învățăturii. În acest timp, eu purcet cu astea peste munți ca să-i îmblânzesc pe geți. Iau cu mine cealaltă parte de oaste învinsă. Mergem la Petrodava și apoi mai departe ca să izbăvesc țara de năvala bastarnelor. Voi face acolo încă un pas spre Marea Unire a dacilor. La cetatea Piatra Roșie. Andreas, a trecut jumătate de an de la plecarea lui Burebista. Aud că la Petrodava geții mei l-au primit cu pace. Așa e. Împreună cu luptătorii tăi, regele a coborât în câmpie să elibereze pământul cotropit de nevălitorii bastarni. Un sol ne-a adus azi vestea că bastarnii au fost azi zvârliți din vatra dacică, tocmai peste Tiras. Oribasios, rău ne-a pedepsit Burebista. Mai bine ne lua și pe noi la luptă. Aș fi năzuit la cetățile grecești de la Pont. Olbia, cât e de tare. Aș fi trecut-o prin foc și sabie. Asta a fost voința regelui, Andreas. Să vă înțelepțească prin muncă. Cetatea se ridică văzând cu ochii. Da. Stăpânul se va bucura la întoarcere. Ne îmblânzim muncind. De la meșterii greci am deprins cum se înalță o cetate de piatră. Am învățat cum se toarnă la cuptoare plugul și paloșul. Și meșteșugurile bune, dar tânjim după războaie, Oribasios. La Petrodava. Mărire ție, rege Burebista, cu puternica de oaste, i-ai alungat pe bastard peste Tiras. De veacuri ne batem cu veneticii, dar nu-i puteam răzbi. Numai tu, învingătorule, inimicit dintr-o suflare. Hotarul se reface pe vechea vatră dacică, iar preoții tăi ne deprind cu viața cumpătată. Popor al Petrodavei, voi Tarabostes și comatii de la răsăritul munților păduroși, răspândiți din așezare în așezare, că de azi suntem uniți sub același sceptru. Legile noastre sunt și legi pentru voi. Dezbărați-vă de năravurile cele rele. Orice omor se judecă de sfatul cetății. Butucii de vie se taie, poloboacele se sfarmă, căci vinul încălzește mințile, îndeamnă la nebunii. Veți face cuptoare pentru turnat nu numai arme, ci și pluguri. Pământul vostru mănos va înflori ca o grădină. Din argint veți bate monede, veți plăsmui podoabe pentru femeile voastre, veți ridica dave și case noi. Neamul dacic se va înălța. Dar bărbații noștri, când scapă de robie, aud că trăiesc cu toții, vă înalță cetăți. Da, regele Andreas, ce-i cu dânsul? Știți bine, în loc să-i ucidem precum se cuvenea, i-am îndemnat să muncească. Munca le prinde bine. De prință are ogorul, să coacă fierul, argintul, să dureze eforturi. Când se încheie anul, se vor întoarce acasă. Vor veni cu toții în cap cu Andreas. Așteptați-i cu răbdare! Grație prea bunei Zemora, am văzut ascultoarele tale, meștere Faur. În fier din aramă faceți minunății. Înalte Andreas, lăudat fie regele nostru care a înmulțit cuptoarele. Și mai fi lăudat că ne-a poruncit să făurim pe lângă arme felurite unelte.
De lucrat ogorul, de tăiat pădurea. Privește, pluguri, tăietoare, topoare, fierăstraie, tot ce-i trebuie dacului pașnic. Iar dincolo, argintarii plăzmuiesc frumoase podoabe, bat monede. Vom merge și la argintar. Spune-mi, meștere Faur, oamenii mei au deprins tainele meseriei tale? Prea bine, înalt Andreas. Când s-or duce în davele lor, vor fi în stare să-ți dăruiască astfel de unelte și arme. Să mergem, Andreas, la meșterii olari. Îmi plac obiceiurile voastre pașnice, Zemora. Și aici lucrează dacii ca furnicile. Fiecare olar are câte o roată. Privește. Meșterii se întrec în a le zugrăvi, care mai de care. Uite, Andreea, să-ți fac o bucurie. Vezi cupa asta? Ce asta? Olarul ți-a învățișat chipul, ți-o dăruiesc. Chipul meu? Întocmai. Seamănă cu mine. Uite că ciula, barba, am paloșul în mână, ochii încruntați. Arăt ca un războinic ce sunt. Așa i-am poruncit olarului să te zugrăvească. Zemora, oare tu nu poți uita? Astfel arătai atunci la Apulum. Vrei să zugrăvească o altă cupă cu alt chip? Mi-ar place, fără paloș. Bine. Voi porunci olarului să-mi facă o nouă cupă pentru tine. Un dac cu minte, cu chipul blând. Andreas era încântat de viața pașnică a dacilor. Privirile lui, altădată sălbatice, arătau acum bunătate. Sosea la muntele sacru, în Cogaion, tot la 3 zile. Va trebui, Zemora, să-l primim pe Andreas în tagma învățăceilor. Are mintea ascuțită. Tot ce îi spune se lipește de frunte. Sunt isteți și oamenii lui. Domesticim zimbrii sperioși prin filozofie lină, prin morala aleasă. Mă bucură că se apleacă spre învățăturile pe care le-ai adus din Egipet și Elada. Andreas a deprins de îndată cele dintâi taine astronomice. Cele 12 semne ale zodiacului, rotația cerului, mersul planetelor, cum crește și scade luna, cum globul de foc al soarelui întrece măsura globului pământesc. Azi încep să-i arăt învățătura calendarului dacic. Ai de gând, mărite Deceneu, să-i dezvălui această taină? Este de stirpe regească. Trebuie să pătrundă semnele calendarului din sanctuarul nostru. Îi va fi de folos în cârmuirea geților săi. Iată-l că vine. Gardienii se țin de el ca umbrele. Bun găsit, înalte preot. Și tu, prea bună Zemora. Poftește, poftește, tinere Andreas. Gardienii să rămână afară. Învățătura astronomiei a început să mă frământe. O noapte întreagă am vegheat cu ochii spre aștri. Mă chinuie un gând. Vreau să-mi luminez mintea. Ce te chinuie de nu poți să dormi? Mi-ai dat a înțelege acum 3 zile că oamenii pot măsura timpul după mișcările cerești. Se poate una ca asta? Cum? Se poate, Andreas. Învățatul Deceneu mi-a povestit aceste taine pendelete. Mi s-au întipărit adânc în cuget. Aș vrea să știu și eu misterul. Ți-l dezvălui cu o făgăduință. Tot ce-ți povestesc să fie o sacră taină. Va fi, jur. Îți voi vorbi despre semnele calendarului dacic. Calendarul dacic? Înțeleptul Deceneu, care știe aritmetica de la școala lui Pitagora, a scornit aici, în Cogaion, un calendar ciclopic, cât mărimea sanctuarului. Aici se poate măsura timpul, lunile, anii, veacurile? Sanctuarul nu e numai pentru rugă și jertfe, nu? Dacă te uiți mai bine, vezi un uriaș calendar solar. Zilele unde-s trecute? Privește sanctuarul. E rotund ca cerul. L-am construit anume pentru calendar. Preoții daci măsoară timpul pentru popor. După acest calendar se țin zilele, sărbătorile, se lucrează ogorul. Uite-te la stâlpii de pe margini. Zilele sunt pietrele împrejmuirii. Fiecare stâlp e o zi, Andreas. Un stâlp, o zi? Într-un timp socoteam anul de 360 de zile. Însă când am pătruns mai bine astronomia, am văzut că anul calendarului meu e mai mic decât cel solar. Și așa am tot îndreptat calendarul dacic până a ajuns la desăvârșirea naturii. Am ajuns la un an de 365 de zile și un sfert de zi. E marea mea biruință între ale învățăturii. După cum orânduirea vieții zilnice prin legi e marea mea izbândă închinată bunului mers al țării.
la Piatra Roșie. Pasnici fără minte ce sunteți! Îndrăzniți să mă înfruntați? N-am o armă, că dacă aș avea una cu pământul v-aș face. Lăsați-mă odată! Nu vă mai țineți de mine, n-am de gând să fug. Acum se împlinește anul, voi fi liber. Plecați că intru în păcat. Nu putem, Andreas. Avem poruncă aspre de la Grostis, iar el de la regele nostru. Să te păzim cu strășnicie, să nu faci o nebunie ca la Apolum. Dacă nu te supui, porunca este, știi bine, să te ucidem. Eu vreau să merg degrabă la deceneu. Mă frământă niște gânduri despre ceva, despre învățătură. Trebuie să merg la 2 zile în sanctuar. Ba, la 3 zile cum s-a poruncit. La 3 zile zici, nu la 2 cum spun eu. Atunci ține, vă fac una cu pământul. M-a dărâmat vicleanul. Ah, vipera mușcă! M-am săturat de voi, înlături, că te sfârtec. Mi-a luat palul și-l ucide-l. Cum n-ale jos? Așa. O să ne spânzurea, Grostis. Mare pierdere. Pieriți din fața mea până nu vă despic țestele. Ce se întâmplă aici, Andreas? Bun sosit la Piatra Roșie, Tarabostes Oribasios. Ia m-au supărat o leacă pasnicii. Fug ca hârciogii. Puteau să te ucidă. Care-i pricina de gâlceavă? Le-am cerut să mă ducă pe data la deceneu. Mi-au răspuns netrebnicii că am îngăduința numai la 3 zile. Am cerut la 2, n-au vrut și... Doar vezi, Oribasios, eu și ostatecii am isprăvit cetatea nouă. Acum o împodobim regește. Vreau să fiu mai des în sanctuar, la învățătură, îmi place. Trebuia să-i spui dorința ta lui Deceneu, nu să te războiești cu pasnici. Să mergem amândoi la Sarmi Segetuza. Te vei supune acolo judecății marelui preot. Da. Dar ce? Ești rănit? La braț? Sângerezi? O biată zgârietură. Ți-am istorisit, mărite Pontifex, ce s-a întâmplat. Hotărăște. Ținând seama de dragostea lui pentru învățătură, îngădui să umble fără gardieni. Oricând poate veni la muntele sacru. De acum e liber? Liber, Zemora, ca pasărea cerului. Poate pleca în țara lui? Această îngăduință i-o poate da numai regele Burebista la întoarcere din război. N-aveți nicio grijă, n-am să fug. Rămân până s-o împlini sorocul. Când se face un an încheiat. Eu mă duc. Aveți grijă de brațul lui. E rănit. Sângerezi, Andreas. Vârful paloșului, Hai, tine, cămașa e năclăită. Să-l desfacem de grabă. Da. Zemora, adă cărpă de in, cenuși de vulcan și văscioarele cu alifii de plante să le aduci. Rana e adâncă, dar va trece, într-o lună va trece. Cenușă de vulcan ai spus? Ai să afli de priceperea noastră în vindecarea rănilor. Preoții mei sunt buni tămăduitori, adună feluri de plante de pe munte, le fierb în oale, scot alifii vindecătoare. Da. Alifii, cenușa? Șterge bine rana. Te doare? E fierbinte. Mâinile tale sunt ca gheața, Zemora. Strânge din dinți, Andreas, alifia ustură. Sunt deprins cu durerea. Trupul mi-e plin de semne, gheare de urs, colț de râs, tăietori de pumnale. Cenușa de vulcan. O presărăm deasupra. De grabă se va închide rana. Leagă-i strâns brațul cu o cârpă. Așa, așa. Asta-i floare la ureche, Andreas. Am deprins și taina unor operații când eram în Elada. Știi, ultima dată i-am deschis țeasta unui nenorocit. Avea dureri strașnice, se tăvălea, urla în neștire. Și? Până la urmă s-a făcut bine. Andreas e bolnav, nu poate pleca azi la Piatra. Va odihni aici la mine. Mă duc să-i pregătesc alte leacuri. Ai mâinile reci, Zemora. Tu ești cuprins de căldură, rana... Aș vrea să-ți spun... Ce? Îmi place, Zemora. Mi-ai mai spus odată, dar altfel. Eram... Da, eram la Apulum. Când am văzut prima oară, m-am purtat ca o... Te mai doare rana? Dacă rămâi lângă mine, îmi trece. Rămân. Mă întremez de grabă. Iar când vine regele Burebista, îi cer să-mi fii soție. Dacă regele nu îngăduie de bunăvoie, să știi, îmi adun oastea, fac război, te iau cu Dasila. Sala tronului din Sarmi Segetuza. Din nou s-a adunat în altul sfat al Daciei libere, ca să cinstim unirea cu neamurile de la răsărit, sub sceptrul neînvinsului rege Burebista. Patria s-a făcut mare, rotundă. Geții s-au supus de bunăvoie uitând discorde de la Apolum, iar năvălitorii bastarni au fost azvârliți din vatra noastră tocmai peste Tiras. Pentru noile biruinți să aducem laude măritului rege Burebista. Ne-a dăruit o puternică oaste, oțelită în războaie.
Suntem acum 200.000 luptători dibaci. Viteji ca noi în lume nimeni nu-i. Putem să ne măsurăm chiar cu romanii. Îi vom învinge, de vreme ce în fruntea noastră stă viteazul, înțeleptul Burebista. Ajunge Agrostis cu laudele și îngânfarea. În adevăr, Dacia s-a făcut mare, liberă pe vatra strămoșilor. Dar știți că nu-mi place să ne umflăm în pene. Îmi place să gândim la zilele ce vin. Să nu vorbim dulce de ieri și de azi, ci de mâine. Oracolul arată înainte lungi dâre de purpură. Lăsați laudele de șarte și spuneți-mi voi, din înaltul sfat, ce primejdii pot tulbura cerul Daciei. Aștept să glăsuiți. Când eram pe râul Tiras, strașnicii cetăți am sărit lipite de malul mării. Stăpâni sunt grecii, forturile lor se țin lanț, au bogății și putere. Dacă află că dacii s-au unit sub standardul lupului, își unesc cetățile și ne atacă. Noi bănuim că primejdia vine de la cetățile grecești, nu de la romani. Ba de la romani. Lăsați-l pe Acrostis să cuvânte. Am fost în cetățile Pontului Stâng, la Histria, Tomis, până la Apolonia. Aflați că grecii se țin ascunși după ziduri, nu ies din forturi cu niciun preț. Armata lor nu face nici cât o ceapă de gerată. Să ne atace ar semăna cu un cățel ce ar lătra la un urs. Aș vrea să-l întreb pe războinicul Agrostis. Hai, întreabă-l! Gălceava voastră ne despată. Căpetenia oastei spune că romanii sunt primejdia Daciei. Vrea să ne măsurăm cu dânsii, chiar să-i lovim. Ce zic? Oare nu suntem ca ursul ce vrea să-l muște pe leu? Frumoasă întrebare. Acrostis, cum îi răspunzi? Ursul crescut la umbra pădurii e vânjos. Îl poate mușca pe leul moleșit de soare. Și răspunsul a fost potrivit? Adevărat, dar viteazul Agrostis uită că leul nu-i toată vremea moleșit de soare. Fabula voastră e cu tâlc. Înseamnă că sfetnicii mei gândesc adânc. Acum să te văd, Agrostis. Dacă ursul nu se duce să-l muște pe leu, vine leul să-l muște pe urs. Și mai rău așa, rege Burebista. Așadar, tu spui că puterea Romei, leul, va ataca ursul dacic. Nu vede cu ochi bun tăria noastră. Ne va lovi? Când? Mâine? Peste un an? Peste 10? Peste 100? Nu știm bine, dar ne va lovi. Ce trebuie să facă ursul? Să-și ascute colții, ghearele. Pricepeți acum de ce am împlinit rotundul țării? De ce ne oțelim astea? Așteptăm să vină leul. Hei, nu-l așteptăm cu mâinile în sân. Nu, ne întărim, facem cetăți. Rege Burebista, tu ești meșter în războaie. Ne-ai luminat mințile. Eu mă îndeletnicesc mai mult cu treburile dinăuntru. La războaie nu mă pricep. Însă gândesc astfel. Romanii au cucerit pontul lui Mitridates. Au corăbii multe. Nu cumva râvnesc la cetățile grecești pe care le-ați privit de departe? Deceneu dovedește mintea ascuțită. Aici voiam să ajung, ca să priceapă limpede cei de față. Romanii ne vor învălui cu dibăcie, râvnesc la cetățile Pontului Stâng, vor să pună mâna pe ele, apoi să ne atace. Dar ursul nu se lasă păcălit de leu. Vom pune noi mâna pe cetăți. N-avem mult răgaz ca să cinstim ultima izbândă cu bastarnii. Strângem oștile și coborâm spre pontul Euxin, să nu ne ia înainte romanii. Asta avem de făcut. Rege Burebista, am ascultat tot ce ai grăit. Înțelepciunea ta m-a luminat și pe mine. Vreau să-ți cer o îngăduință. Te ascultăm, Andreas. De azi faci parte din sfatul țării. De azi captivitatea geților tăi se sfârșește. Sunteți liberi. Anul petrecut aici nu ne-a fost în zadar. Am deprins să ridicăm cetăți, să coacem fierul, arama, argintul, să lucrăm bine ogorul. Am câștigat o frumoasă zestre pe care o ducem acasă. Și care e îngăduința ce-o cer? Îngăduie oastei mele să supună cetățile grecești. Îți conduci oastea la luptă? Da, rege Burebista, să spălă rușinea trecută. Andreas, vei bate Olbia și Tiras, apoi treci Istrul spre Histria. Eu lovesc cetățile de miază noapte până la Apolonia. Întreg Pontul Stâng să stea sub mâna noastră. Trimitem sori în cetăți să ne deschidă pașnic porțile. Dacă nu vor, să le luăm prin război.
Îți mulțumesc, înțelepte rege. Îndrăznesc să-ți mai cer o îngăduință pentru a pecetlui unirea noastră. Spune, Andreas. Îți cer mâna fiicei tale, Zemora. Fiica mea, după jertfa lui Ziper, s-a făcut preoteasă. Ar fi greu să o scot din sanctuar, să nu tulbur. Tata și rege Burebista, pentru mine acești ani de viață se sfârșesc, dacă îngădui. Ce s-a întâmplat în lipsa mea, Zemora? M-am legat de el, tată. Vrerea lui e și a mea. Ce știe marele preot? Ce mă sfătuiește? Nu uita că e tânără Burebista. Glasul inimii e mai presus de orice. Se iubesc cu adevărat, regele meu. Unirea lor va pecetlui unirea neamurilor dacice. Andreas, ți-o dau pe Zemora. Făgăduiesc în fața înaltului sfat, însă mai întâi să dovedești că o meriți. Supune, deci, cetățile Olbia, Tiras, gurile Danubiului, Histria. Când ne-om întâlni la Tomis, întreg pontul stâng fiind al nostru, Zemora îți va fi bună soție. Nu întărăgească că vom porni la Sarmisegetusa. Portul Tomis, în fața pontului Euxin. Marea e frământată. Nourii sunt negri, se stârnește furtuna. Și păsările Tomisului parcă țipă a durere. S-au mâniat zeii. Prin văzduh umblă cavalerii traci cu chipurile lor pământii. Pe cer lungi dâre de purpură, cum a prezis oracolul. Speriază. Zeii ne vestesc biruințe. Cetățile pontului s-au supus voinței noastre, de la Olbia la Apolone. Unele au deschis pașnic porțile, ca Tomisul, unde ne aflăm. Cu altele ne-am războit apric. Așa a căzut Histria în fața lui Andreas. Un sol ne aduce veste, rege Burebista, că la căderea Histriei Ce s-a petrecut? Andreas a fost rănit. O, Zamolxe, ușor sau greu rănit? O spadă l-a străpuns destul de rău, Zemora. Și unde e acum? A poruncit să fie adus cu carul de luptă la Tomis, în goana cailor. Trebuie să sosească. Pe vremea asta, cavalerul trac umblă hai-hui prin văzduh. O, zeilor! Stăpânește steaua, copila mea. Fii tare. Chemați tămăduitorii din cetate să-i oblojească rana. Până sosește, zic să-l ascultăm pe curteanul tău, ilustrul grec Acornion, din cetatea supusă Dionisopolis. Te-ai întors, Acornion? Întors, rege al întregii Tracii. Mai trimis cu însărcinare la căpetenia romană Pompeius, care își împarte cărmuirea Imperiului cu Cezar. Trupul Imperiului Roman e cuprins de război. Se sfâșie generalii pentru putere la Roma. Am judecat astfel să ne băgăm și noi în încleștare, ca să slăbim vlaga leului. Pompeius, câștigând prima luptă cu Cezar, a trâmbițat victoria lui prin sori la curtea noastră. Dacia s-a hotărât să-l ajute pe învingător. Te-am trimis Acornion la Pompeius. L-am găsit în Macedonia. Se pregătea de o nouă încleștare cu Cezar. M-a primit în castrul său. Ce-a spus Pompeius? S-a bucurat de ajutorul în trupe, arme, hrană, ce vrei să îl trimiți. În schimbul acestui sprijin mi-a făgăduit solemn: îți recunoaște statul și, dacă vine la putere, Roma nu face război cu Dacia. Chiar așa a zis Pompeius? Întocmai, mărite rege. Romanii nu se vor amesteca în această parte a lumii. Pacea ne surâde, dacii mei. Nu se știe până când. Dacă învinge Cezar, Leo Roman va veni să muște ursul dacic. Eu cred că Pompeius învinge. Tocmai de aceea îi trimitem pe data ajutorul făgăduit. Agrostis! Ascultă, regele meu. Pregătește un corp de oaste pentru marș. Va pleca în zor spre Macedonia. În urmă trimitem carele cu hrană și arme. Dacă învinge Pompeius, Leo Roman lasă Dacia în pace. Priviți! Carul de luptă a sosit de la Histria. Este adus Andreas. Andreas? Carpii îl poartă pe brațe. Trăiește! Am poruncit să fiu adus în goană ca să te văd. Să-l văd pe Burebista înainte de a... La o parte. Lăsați-l pe mâna temăduitorilor. La o parte. Degeaba, rege Burebista. Sunt... Viața mea se duce. Să-ți dezvelim rana. Lasă-ne, Andreas. Nu mai am timp de rană, buna mea Zemora. Mai bine ascultați-mă. Mi-s clipele numărate. Vreau să vorbesc. Vorbește. Întâi să mă ridic în picioare. Da. Nu, singur.
Așa. Vedeți că pot? Încă am flacă. Mărite rege Burebista, ești oare mulțumit de victoriile mele? Ai fost viteaz fără perete. Ai învins rând pe rând cetățile Olbia, Tiras, Egisus, Histria. Am spălat rușinea de la Apulum. Ți-ai spălat-o. Acum o merit pe Zemora. Așa mi-ai spus la plecare. Zemora-ți va fi bună soață. Nuntă regească vom încinge la... Andreas! De asta am venit la Tomis, să te mai văd odată. Nu vreau să te pierd. Zemora, dacă aș fi trăit, eu și cu tine... Zamor, nu plânge. Nu plânge. Suntem daci, nemuritori. Eu mă duc la Zamolxe. Trebuie să te bucuri. Bucurați-vă cu toții. Sub sceptrul regelui Burebista, Dacia e mare și liberă. Neamul nostru s-a înălțat. Am biruit. Aveți grijă să păstrați țara rotundă, să nu încalce nimeni. E sfântă țara noastră. Păstrați-o așa pentru vecie.